Salut mă, chat! Astăzi să dăm note numai pe costumație de la top 20 pe la top 1 regional. Nu uitați să dați și voi un subscribe, un like și hai să începem cu top 20. Stați că, da, ceva important, stați să vedem. Ma, și costumația asta? Am la 7 ani și top 20. Stream nu dăm pe costuma, pe ceara profil sau top 20. Dă numai la ăsta, la bluză. La bluză, la haine. Am părișul. Oleu, dacă am urât. Dau 4. Încep de la 4 până la 8. Tot așa. Da? Hai să vedem. Stai că nu am uitat. Regele Panda. Panda. Profil sau cum te cheamă? Hai să nu dăm nici note. Mamă, ce contare. 6-7 la nivelul. Bă, place blugiste, nu știu de unde iau, că vreau și eu să iau, da? Na. Parcă au schipici, blalan și ala. Da, să băiați un augiu, ăla Evo. Care aveți bani? Da, și voi care aveți bani. Bă, îmi place. M-aș îmbrăca, m-aș juca cu costumația asta, îi dau un 6,50. Hai să vedem. Top. Asta-l vedem pe Aporo. Tu, nu știu ce nume are, dar în film. Bă, nu? Place mie, dar nu-i pe felul meu, dar oricum top 19. A, da. Cum e? Top 18, am înțeles. Nu contează cum vedem aici, da? Îmi place. Nu știu, nu prea îmi place așa pe felul meu, dar îmi place, mă joc așa, mă joc. Aș juca dacă avea. Am, din păcate nu. Îmi place, îi dau un 7, hai să zicem. Top 17. Azi când am top 17 la nivel 65. Oi, mă, orle, de asta nu se știa, stai, bă, cum n-ai, bai? Cum n-ai la nivel 70, la 65 să joci așa, adică să ai nivelul ăsta și boia peste este bai ca vreo. Cont cu hack, normal. Așa care au hack, să bai au un, nu mai zic cum. Mamă, opa, bogatul băușor. Asta că am bogat, dar de unde s-a băgat bluza asta n-am văzut niciodată. Deci că, na, aia s-a buguit. Ce n-ai cu bluza asta, eu n-am văzut niciodată. Am înțeles, nu mai, ăla eroică, așa ruptă, am înțeles. Bă, plac care asta nu contează. Aceea, cum aș îmbrăca, da, 7. Top 15. Dar cum am ajuns? Da. Cheamă hack. Am uitat să dau câte un like, dar, cum mă contează. Nu, am zis stream, dar eu mai mult pe costumații. Bă, dar blugiste șmechere. Scurți ăștia, nu știu cum îi iau, dar în fine. Mamă, dar de unde e bluza asta? Că vreau pe ea piesă. E așa șmechere? Sunt eu. Șmechere bluza asta. Nu știu, de unde, dar în fine. Șmechere. M-aș îmbrăca, da, șmechere rău bluza, îmi place și pantalonii și adidas. Așa trebuie, da, hai. 7 tot, nu prea îmi place costumația. Lor nu știu, nu prea mă, ce cont aici, bogaților, regele, hai să dăm și un like. Cum îl cheamă? Aris, dar nu-i român oricum, dar bă, și nu e bun. Iată că arată aici și spaniol. Mamă, nebun, șmecher băiatul ăsta, șmecher de șmecher, are pesul, mamă. Să-i dau 10, nu mai mă uit. 10 direct. Cel mai tare, 10 era. Top 13. Asta, băi, șmecher, îmi place. 50 de like-uri. Ia să-i dăm și noi like. Stai că merge cam greu. Îmi place, șmecher. Șmecher. Hai că am vărit. Șmecher, îmi place. Îi dau un, eu știu, că să-i dau și eu un
Păi dau tot așa un 750 cum m-a jucat așa, dar nu prea, dar hai merge acolo. Uite că nu prea îmi place. Ăsta îi dau 5, bă, mamă, dacă top, dar n-are. Da, e are, fătările. Să spui și el, uite. Mamă, ce vorbești băiatule, că stai toate băiapesurile. Aproape. Da, ai toate. Nu l-are pe ăsta. Ce vorbește? Hai bun. Ești tu acolo profil ceva. Spune-și tu pe tine ceva. Da, 6. Ăsta. Este 6 are, vendele este. Da, urâtă costumația asta, nu-mi place. Și urâtă, e urâtă tare. Ai, că ai 220 de hands. Ia. Nu-mi place 6. Păi de auzi să îmbracă ăștia. Deci mai ales pe regionale. Nu au la pașmecheră, că s-a băgat ăsta, da. Are ceva băia. Dau un 8. Ăla e cel mai mare, zi de ce dau la acela. PS1 este nebun. Mamă, și costumația asta. E de ăla, de ajută la români. Nu brazilieni, brazilieni sau haine de brazilieni. Eu știu, voi dau și eu un 6. Să-mi bag și eu, nu-mi place deloc, cel mai urât. Nu știu dacă m-am uitat pe, am înțeles, România, m-am uitat acum, audio eu, dar nu știu când naiba, vedem unde vreau să transfer. Îmi place, nu prea îmi place părul ăsta. 6,50. Bă, dar nebunul ăștia nu-mi plac de pe regiunea cel mai urât. Nu-mi place nimic sub urât sau nu știu. Stai că nu mai tuneram. La ăsta oare? Da. Și ăsta am dat. Stai că am încurcat. Șmecher, vezi că îmi place. Măcar e mai șmecher decât ăștia. Dar decât pe sul oricum nu, dar zic așa. Eu știu. Și dau 7,50 aici. Eu sunt așa, cu 7,50, stai, că ne-am uitat, nici nu am văzut pe sus, dar așa. Șmecher, tot asta de la Brazilia, nu știu ce să am, dar în fine. Uite, și pe 7 puteți să pui, că dădea notă mare. Îmi place așa, îți dau un 8, hai să nu. Nu, dar hai să fie. Uite, încă unul România 1. Bă, dacă îți România 1, stai. Am uitat pe asta, Și vedem acum, stați, și vedem, hai că era PS1, PS2, King, Bro, nu știu. Dar cred că nu are întrebat pe cer. Are cât să țină și pe el. King, Bro, mamă, 8 ani are. Berot, sau cum, vede. Șmecher, hai să vedem, top, să mor, m-am încurcat, top 4. Vezi că șmecher. Îmi place, logiște, nu știu, dar în fine. Nu cred că prea contează așa ceva, dar în fine. Cu ăsta nu l-am și ori. Nu l-am, măi, de unde nu l-au? Dar în fine. Îmi place. Îi dau și eu aici un 7. M-a jucat așa. Uite și pe ăsta. Top 3, da. Uite, are băiat pesuri. Vezi că arătau diferite băiat pesurile astea cu calea. Sunt diferite, parcă. Și dăm top 2 și criminal ăi. Da, urât. Dar orice cu asta. Nu da notă acum. Hai că o săptămână. Mi-a dat o notă. Băi, nu știu. Nu-mi place că... Băi, nu dăm stream că are pe el, nu știu. Pe criminal direct, așa. Îi dau... Și nebun, criminal ăsta nu-mi place. M-a jucat. Nu știu cât să-i dau la asta. Hai, nu știu. Băi. Nu știu cât să-i dau. Hai că-i dau un...
Nu știu. O 6 astfel. Top 2 regional și top 6. Top 1 regional. România. Altceva parcă, dar nu-ți compar cu PS1, dar zic așa, altceva parcă. Tricou ăsta, eu nu înțeleg tricou ăsta, ce înseamnă să-l ai. Nu știu, n-am înțeles niciodată tricou ăsta să-l ai. Ai ăla care știu eu, care a fost. Nu știu pe ce top a fost. A fost, nu știu. Ăsta e șmecher. Mi-mi place. Cine se nu-mi place. Dau un... e un 8. Îi dau și un like, nu am dat. Și cu atât și cu episodul ăsta chat. Ne auzim data viitoare. Dacă vă place, dați și voi un like și un subscribe acolo și o să strângem mulți abonați și la 50 de abonați o să fac rompe 500 de diamante. Ce să mai? Ciao les chat.